Ну, ти можеш просто на кілька на кілька ще я. Яка ж вона кілька? Не далім, кілька. Вона може це вертєстре. Ну, ком скрій на це? Ну, скрій, і молодець. Ну, будеш і дєця колош дадим барби, ну, не рука. Ідем блюзами дом. Да. Ідем жінами, настоящий. А, кого жінами? А, кого боїм? Пім барби кроків. Бі років з отразірками, я тут поділка такі. А, спонілачно, чекали винди, чекали. Діші. Ще в магазин, ще й міськом, да на базар маєфін раківу. Да, а і ста міністру. А по зиск, що ж тиск, так і маєфін, начало ж і ще оце тржешки, до тржешки досов. І качиться в неї, аж аж. І качиться. Де чапа, де кожу ще й ста, ну ка ще якось? О, ну бей пава. Ну? Стой. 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 Тебе на ролі? Да. В тілі ще капу зоби. На ролі. Тіла собі, камера. Це там номер п'ямдону родиш. Ну, в кому таку? Саша, ти кинь речку до мене. Жай, Саша. Ти не кимеш на нунти, я фірмую на нунта під джаба. Да, я фузі пісора. Фузі, да? Я лежав у Дніпро, оскільки можна вірити. Смовий там вартошся грається. Так, май, як не правди мені. Так, де ще? Да, ну я зараз не скультем. Так, ну, а ну, так між мене якраз не скультем. Та чи не мати так лопать? А що, що, але? Чи не та лишам, але? О, яка ж, о. Ще яка моя грається, як добре. Так. Все окорим. Окоритий? Так. Ну ще, я б'єм багатий жін. Давай. Кумош мєш, кума тоже мє. Ще з Букуровська ми там ша тимбур грели, не видим за натош. Да. Ще ми заїм домник, не має постряти пиной, не має дати мункари. Не дай нахати птеренька, а самий калий. Ще ми кресива підялим, ще ми мункам. А ще давай раз, ну ще факи якуло. Ку фарабан. Фарабан не фаш ні, да? Ну і ще дека не має лягли. Ми ще аж фарабан, ще фарабан. Ми тримам порк, ми тримам вакуум. Цьому у патриці ще ж ми кремлі, да бой шпай, ей, ей, вийш лори. А я ще троє згині. Всі це тож, Ваня. Капіталіш, а ще з капіталіш троє згині. Елас, макарі, троє згині. Ай, Боже, не. Ей, ну, так нам от кап, з ній дуже много раші, ну, я макар, купки, елас, троє згині. Ви, ласаки, ну, морди фоби, та ще й пинер. Ну, тярку, а то жаді бати. Макар попадзеш, падзеш індіан, шин зеш. Так і трекот, ла шепки зеш, а всі проприєтар з мої бери тут. Ну, тяр плівай, а ще й вонілі. Сає пакет тінер негатій дерзай? Та в кошій, дуще з кінари, Павло. Попри. А ось до кошій не щопліться, і дуще тупі дерзі з кінари, да ну і птіні з тенюки. Ведь я Дмитро і так і ще. Торп он деняться, да ной не сколом лашинч, ні шорнули там пас водяняски, ще, знаєш, ще їдак схвалили пари вілку, сряв ті дзі жінку, да сколат найбапі бати. Кані я піву, то вінімо спеціді кенінга, де я пізі і вірту. Та й щит санаторж боєць, ще щит з вами інше умараш. Снова ореди лумя кудеч ту. І дрет. Так я хотел бы, и стая еще карафос на барвар, и стая еще карафос в фиме лошала. Варя астая, и астая еще я хотел бы. Это карачал ты, это баню ты сна ошала, кутяр. А хотел? Ну, ну хотел. А сейчас карафос. А что ты вертешь ты? Как ты вертешь ты? Играли автомат? Ну, автомат я богатый, как у меня рбага инкрематорила. Совет норок. Совет норок, где парин, снова факт проблемы. А ты та время? Ну да я не спустя, вот да мне он сначала от этих чеком огромада бань багама колона. Нам гадам? Да, ну а сели сели, как мы тям. Вот когда мы, ну, да ну что, да у не бага, ну что, бедкой. Навостился, а шаса духовничный.
Vieșuri și... Zici că Vania se ocupă cu stroica, da? Face așa l-am spus Ivan. Asta... Asta Vania, da? Vlădioi, da. Vlădioi. Dar nu-i Vania. Vreau să-i ajute și să nu șadă gunoiul până la genunchi pe ogradă, cum șade pe la noi. El e tot neam din stat de-a lor partenii. Dar poate jenea pe te-a dăjit sora mea. Aia, da, plas. Și l-a fost de când a trecut. Aia, dacă e numai unul, dar îmi dai pașii la să jenea. A fost surat de când el pe pământ a trecut. Schimbat etajul. A fost, vă dau. Tu am venit și și o gradă. Și e casă? Peristroica, să știi, unii merge peristroica, acolo tot e... Dis de gata. N-ai fost. Eu o să vin acolo, băi. Să vin. Ridicați-vă chietrele cele de la colț casă. Muruiți casa, băi. Îmi lasă-mi drumurile. Aruncați-o pe gale, băi. Stia după tine. Stia după tine între noi. Ne-aș dergare și la tabă. La. Și... Și vreau eu să-l mai adaug. Lășalam de la Dănuțeni. Sașa, da, da, Dănuțeni se cheamă. Satul. Înțeanim la risc că ne trimesc soare și părinții tăi iar tot așa ne trimesc soare. Dar tu le-ai scris lor? Dar până numai că le-am scris și tăți hodui, tăți... Dar îi vezi cum scrie? Ha? I-ați vezi cum scrie? Unii că eu văz, dar eu nu-i văz. Da? Da. Băi, și nu zici că sunt oameni de ăștia ăsta ecologici care nu știu ca a să-i scăle. N-ai și nici eu lucrat bibliotecă, orice a lucrat. Învățător. De oameni nu știu ce, nu știu jinovieți oamenii și jinovieți părinții. Fiindcă în oraș trăiești... Nu, dar poți să-i scrie câte o scrisoare. Fiindcă în oraș trăiești... Când primești scrisoarea, poți să răspunde. Da. Nică. Și ei iar nu e așa de genovat că... Băiatul e bun și doarme bine și el și face bani și trăiesc băieții, cam dacă fac o 20 de ani, ce-ți fac? Lasă-ți trăiască. Eu le doresc să trăiască până la nunta de aur împreună și cu bună înțelegere și după nunta de aur de mătânge ori mai vede și ei. Un 3 copii să aibă măcar... Da, mă, copii... Nu 4 ca noi, dar măcar 3. Copii, dar mă... Nici nu trebuie mult. Da, copii, dar măcar... Ce faci din acasă? Da, dar mă nepoți, dar încoi să te mați cineva. Dar nu ne trebuie nici nepoți, dar mi-am să trage nepoți până la cât. Nu-ți mai crească el, dar... Da. De la faci de 25 de ani, deodată și de ce ori. Ia că-l pe Valache, dar stai, mă, gine. Lasă-i să ne vadă cum îmblăm, că sunt antena, dar lor nu-l dăm niciun gât. Auzi, Pavel? Pune-ți mă tărăși. Mai departe. Stai că mă dă mai departe. Așa stai, da. Să cad aici. Cadă cu drumul, faci că acolo nu se vede, că e prea aproape. Am ușa. Nălivai. Păi, țețele, mă, să... Stai că e toamnă, ne? Nu, nu-i presi eu ce faci, dar trebuie să dăm din butel. Să-ți pun într-o carte. Da, bine, de ce? Puneați-mă întrebă. Asta e strânză și nu trebuie. Șabă, dar și mânca și smântână-i bună. Pune. Vania, fii sănătos. Ei, privet, ribeata. Și eu, unică, să le cântăm un cântec. Păsă-vă, cușa te coci? Da, pășașești. Ei, să le cântăm un cântec. Da, bă! Amor. Aproape eu. Unică, gândește-te să aduc un stacan. Ce cântec să... Gândește-te... Un cânticaș. Un cânticaș. Apoi, ți-e tot la cântic, e. Hai să iei. Nu, Vania povestea când era el metel, a luat la nunț sau la cumatrii să bată doba. Eu dat lui cărmoș, el cu doba. Așa. Și când prinea la masă muzicanță, dar Vania lua un cărmoș de pâine, rasă în gură, din tare. Pă, mâna în cap, prostă, ne mănâncă care, că pâine așa acasă. Da, pâine. Și papa, băițelul, tăcanii de zonării. Căchițelul lui Zanon, mănânc la paie, ce face? Dacă e mănânc și silul și fel de fel și silnaj, luțerne, uscat avem și... Dar și rămâne lui, da. Băi, cât mai poate? Ia ca așa, băi băieți. Că până-ți ies. Pavel a luăm în casă, lui Pavel le dăm smătână și Pavel a ținut fericit. Eu azi iau mărțin și voi în arenă pătreată să iau? Da, da. Și azi mănânc și lapte și prietă, dar voi... Așa e, Paul. Să liniți, stăcarul vor. Vă și des la un ghen și îmi las pe la bar, pe la... Ia, cred, bună? E bun. Ia, mâia, cu
de stilul baldia. E turcis, e? Că mai e baldia. Una bună e, e proaspăt. Baldia? Că nu e mare, la altă e mare. Dar eu strâng deasupra zvârl, tăt, Pavel. Nu, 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 nu,